Dacă lumea ar încăpea într-o farfurie, partea Asiei de Sud-Est ar avea arome de lemongrass, lapte de cocos și coriandru și culorile unor orhidee sălbatice. Sunt Răzvan Marc și vă invit la masă! Fără orez, nici cea mai iscusită gospodină nu poate găti nimic, zice un proverb asiatic. Orezul boabe, fiert sau prăjit, măcinat și transformat în tăiței ori turtițe, verde sau bine copt, lunguieț ori rotofei, nu lipsește de la nicio masă. E mai mult decât pâinea pentru noi, mai gustos decât cartoful, mai nelipsit decât mămăliga. M-am decis să fac o specializare rapidă și eficientă în orez într-una din cele mai mari piețe din Chiang Mai. Profesor mi-a fost Benji, o tânără thailandeză încântătoare și cu bune cunoștințe de bucătărie. The rice, we have two species of them. Jasmine rice, this one is like a steamed rice. You wash it one time and then you put in the water and then you cook it. That's it. But this is a sticky rice. When you cook it, you have to soak in the water for one night. And then in the morning, take the water off, put the rice in the basket and steam in the hot pot. Steamed rice and sticky rice, different taste. This one, the color, you see? Yes, it's dark brown. Yeah, this is like you call brown rice. This one is full of vitamin. Dar pentru mine piața din Chiang Mai nu e doar o piață, ci un fel de cufăr plin de comori culinare. De pildă, am aflat ce este ăla un durian. In Thailand you have a huge variety of fruits. Yeah. Fresh fruits, always something is in season, right? Yes, but I would say that you can find many kind of fruit during raining season. Raining season start from June until mid of October. So you can find a lot of the fruit. All right. So this one we call durian. Durian is the king of fruit. This is the fruit that the hotel not allowed to bring in because of the smell is very, very strong. If you bring into the air conditioning room, the smell will stay about 5 days or maybe 1 week. So you can eat it only at the market or in the street, not in a hotel? The hotel not allowed, but Thai people, we bring back home and eat at home. Yeah. Amețit de atâtea mirosuri și gusturi, am lăsat-o pe Benji să îmi descrie care sunt condimentele de bază ale bucătăriei din nord. Can you show me the ingredients for tom yum soup? This is very easy. You just buy this set. Yeah, this set. So what is and then it? this is like a lemongrass, kalam leaf, galanga, yeah, and ginger. And then you bring Slice. and then you slice and very, very easy. You boil. You boil. Yeah. All right, and gives the So- tom yum flavor. Yes, tom yum flavors. So let's say this is galanga. Galanga. It's a kind of ginger. Yes. It's a relative of ginger. Pofticios cum sunt, m-am dus să încerc și produsele finale la Ramingtong Tea House, unde bucătarul a pregătit tăiței de orez cu sos de ceai și lămâie verde. Nu sunt departe de ce vă închipuiți, o bază de ceai verde și lemongrass cu suc de lime sunt începutul. Tăiței se lasă la înmuiat în apă fierbinte și se prăjesc în puțin ulei. Se sparge un ou deasupra și se adaugă sos de soia. Se presară pe deasupra alune de pământ pisate, o linguriță de zahăr și ceapă verde tăiată. 2 linguri de pastă de tamarind desăvârșesc mâncarea. Mănânc salată din floare de banan făcută în bucătăria comunității Pan Pan.